Salutare! De-a lungul timpului ați tot văzut videoclipuri cu mine plimbându-mă cu bicicleta și povestind ceea ce o să vedeți în continuare. Aici vă prezint o mică partitură din meseria mea de șofer de autobuz pe linie în oraș și dacă vă place asemenea videoclipuri, v-aș putea prezenta câteva pe viitor și anume aș putea să filmez chiar și o linie de la un capăt până la celălalt. Tot ceea ce trebuie să faceți este să-mi dați de știre în secțiunea de comentarii și să apăsați butonul de like și de restul mă ocup eu. Să aveți o zi plăcută!